să poți, mai nici o șansă mă duc. Mai spune ce mă drumul pe unde, nu? Înapoi? Nu mă, până la ăia, la parc. La parcul de mașini? Da. Termină-mă cu ăla, Cristina, nu? Hai, și cum faci la mea, Ah. Ia zi, mă, dau bine în poze sau în filmare? Suspecte arătători, ungurile! Allah, Bă, Allah și la Allah! auzi! Adică dă pantalonul meu și eu. Hai să vedem. Aici trebuie să faci la dreapta, nu? Să filmă la un magazin ceva. Ui! Uite, mai, să ne la București. Cum cobor prima la dreapta, parcă era, nu aici. Aici? Sau aici. Nu, e drumul ăsta, e Mergeam aici. Lasă, mă rog, ce? O să sparg lemnul. Ce sparg bulgarii lemnii? Auzi, blocul de cutie, auzi, eu cutie atent, mă mișcă putelul. Să mă plăc, mă plăc unde mă plăc. Du-te, mă, la o parte din oglindă. Du-te-i curva, să n-am fost. Ei, culmea, băi, stăscară. Allah și la Allah. Allah, bă! Allah hambar. Eu zic că ești ce zici? Mă mutam cambar. Ce înseamnă Allah hambar? Ah, da. Ce înseamnă? A, aici fac dreapta? Da, mă, pe aici fac. Asta înseamnă aici fac dreapta? Ești mare și făcut la mamă. Ia ce am luat? Allah și la Allah. Ah, na, ia de aici. Băi, zice, mă. Allah hambar. Asta știu și eu, to caim gătăne. Hadi be bırak sana. Burada yok şans. Urbe, urbe.